Daisy de la Drops, achiziționat de pe Andrele.ro. O să vorbim puțin despre el, despre cum se comportă la lucru. În imagine aveți Cozy Cottage Cardigan Mini, un test knit pe care eu l-am realizat pentru Ana Catherine. Eu am lucrat mărimea 3-6 ani. De ce 3-6 ani? Pentru că este un model oversize și este așa mai lărguț și vine bine și pe 3 ani, dar și pe un copil de 5 ani, cum este Călin al meu, da? Despre fir, ce pot să vă spun? Sunt puțin dezamăgită pentru că la cei 19 lei pe 50 de grame mă așteptam să nu se scămoșeze atât de repede, dar a făcut-o. Cardiganul încă nu este purtat și s-a scămoșat destul de tare, destul de evident, dar nu e nicio problemă. Eu sper să pot să le scot cu peria. De asemenea, pe Instagram mi-a scris cineva că s-a împâslit lucru pe care l-a făcut cu Daisy, l-a băgat la spălat și s-a împâslit. De aceea eu voi încerca să-l blochez, dar cu abur, adică cu fierul de călcat. În rest, ce să zic, îmi place foarte mult ca și textură. Este un fir care se lucrează cu andrelele 4 mm, la fel ca și cardiganul. Este un fir plăcut, la atingere nu înțeapă, în schimb, ăsta este un mare atu pentru lucrul accesorilor pentru copii. Și abia aștept să mai fac și un holger din el, deși s-a scămoșat, asta este.